Bună dimineața, lume! Eu sunt Toan și în acest episod vom juca un Hunger Games. Oh, băi, ce frumos a fost! Atunci, pe mine mă doare gât. Bă, dar toate sunt goale? Să bag ceva în ei. Ok, salutare, nu mai treceți. Eu n-am nimic, vreau să fac ceva mișto de voi. Ok, ce să ne parcurs, vreți? Hai, ui, fuck, am găsit în cap. Să te put în gură. Ua, foc, văd în cap. Ok, mai jucăm și noi. Ce naiba. O să mai jucăm și Mamă, ce lag avem. Pauză și revenim. Și am revenit. Și acest episod nu o să mai fie de Hunger Games. Știi de ce? Că toate mapele sunt închise. Uitați-le. Bye, măsu. Stop it. Ok, ok. Lag. Da, mare. Lag de server. What the fuck? What the? Ok. O să primul meu episod de parcurs. Mă doar am să mă enervez. Sus, sus, tot mai sus, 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 tot mai... Da. What the fuck is... Ma? What the? What the? Fac o mică pauză. Și a revenit și se întâmplă tot ceva ciudat. Ok, și... Ce? Mamă, ce buga, ce lag are serverul. Hai de capul și de zilele mele. Ok, hai să citim câteva regulamente. Da pun. Hai să pun. Da pun. Testor. Nu. Hai să de la top 10. Plan. Free rush. Mamă, dar cât sunt top 10. Ok, vă că să-mi înțeleg. Pe la skill nu faci față asta. Mamă, ce o scările astea. Pe la astea nu te... Ce faci, mă, vampirule, mă? Mă, cuițe. Așa. Ok, hai să facem și noi. Ok, hai să facem ceva. Bă. Hai să, fiți atenți. Zic, dar, mai că fiți atenți. Fii atent, bă. V-ați spune și voi, da? Bă, eu vampir cu dracule, eu sunt sânge, eu sunt sânge, așa se scrie. Bă, sânge. Spăra, mă, aoleu, aoleu. Câte... Doamne, câte ne... Ok, nu mai spunem, că mă, nu mai spunem. Ok. Dacă vreți să am și un skin, sau mai bine nu, îmi place foarte mult skin-ul ăsta, nu o să schimb niciun nimic în lume. Skin-ul meu preferat de Steve, da, știi. Și avem și Texturepax. Da, stă pe Texturepax-ul nou. Așa, nu sunt pe 1.6.7, 1.7.2, sunt pe 1.6.4. Da, că este pe 1.6.4 și mai măta. Ok. Așa. Mâine o să urmeze un episod de respectiv ăsta restăpântarea săptămânii. Adică ți-am făcut toată săptămâna. Și apoi o să urmeze luni Survival. Încă un episod de
marți o să vină din nou un episod de Hunger Games. Nu, luna să vină Survivor Game, marți Hunger Games, încă un episod marți de cu prietenii, să vedem dacă reușesc cu prietenii. Așa, miercuri vedem noi și acesta dacă te intră fratele meu. Ok, eu am fost Tom și nu o să închei. O să continuăm să ne jucăm și fac o mică pauză până o să scot Texture-Pack-ul, da? Bidun. Ok, am revenit. Mamă, că se bagă așa în față. Și da, sunt pe tine, da, nu vă spărați pe mine că sunt pe tine. Ui, cad în cap. Ui, cad de 2 ori. Cad de 3 ori, 41 de ori. Ui, amuzant. Hai din nou, hai bugule. Fă-ți treabă, fă-ți treabă, fă-ți treabă, dar nu aici. Fă-ți treabă, fă-ți treabă. Să descrea microfonul. Hai la găinușe. Hai la găinușe. Hai la găinușe, hai la găinușe, hai la găinușe. Găinușe poți! Alo, găinușe? What the? Ok, fac o mică pauză până ajungi la găinușe. Au! No! Am omorât cele 2 găinușe! Mașule. Bum! Bine. Îmi pasă bine. Îmi combină o pană. Se vezi că ești acum o găină, Doamne. Aoleu, cât de nebun, frate, să fiu. Să zic că este așa ceva. Nebun. Chiar nebun, mă lași. Ok. Asta cum vreau să vă să nu... Omoară și asta. Pauză. Uitați unde am ajuns. Uitați unde am ajuns. Facem o mică pauză până ajunge și mai departe, da? Nu mi-a luat chiar mult. Nu mi-a luat chiar mult. Revin. Bum, bum. Fudul grijana ta, iartarul tatu, de ce mi-ai pus piedică pe ei, nebe? O să pe bunica să spună că ești fasole. Fasole, da. Fasole cu gânaș și cu diaree, de așa. Wow, cât de mare cu ăsta, aoleu. Dar acesta a fost episodul de azi, eu am fost Tom și rămâneți cam și nu omorâți pe nimeni. Ca azi am fost singur, n-am mai filmat cu nimeni și când sunt cu cineva, îi spun să vă omoare. Ok? Acest episod va fi pus vineri seara. Pupici! Acest episod a fost sponsorizat de Mircea, dar n-am vrut să apără protocole să nu mai zic cu alt prieten.